ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru luna iunie, prima lună de vară a acestui an. Așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine și care mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, nu uitați să faceți uz de instrumentele puse la dispoziție de către YouTube, like, hype, comentarii, super like, instrumente care pe voi vă ajută să vă arătați sprijinul și aprecierea față de acest conținut. Și, dragilor, acum foarte pe scurt, pe partea astrologică, luna iunie este o lună nu tocmai liniștită, da? Lucrurile se vor mișca foarte mult și nu neapărat într-un singur ritm. În prima parte pot apărea la suprafață destul de multe informații, discuții, schimbări de direcție. E un soi de vânzoleală, aș spune, în care parcă întreaga lume încearcă să înțeleagă încotro se îndreaptă, care este direcția sa. Pe la mijlocul lunii lucrurile devin un pic, se mută pe partea personală, apar emoții, apare nevoia de siguranță, apar anumite situații care să ne facă să ne întrebăm mult mai bine de fapt ce ne trebuie cu adevărat. Finalul lunii iunie, lucrurile încep să se mai strângă, să devină mai serioase și pot apărea decizii, concluzii și chiar momente în care nu prea se mai poate amâna nimic. În ceea ce vă privește strict pe voi, dragilor din Săgetător, din punct de vedere astrologic, luna iunie este o lună în care apar multe întrebări legate de direcția voastră, de viitorul vostru, simțiți nevoia să ieșiți din rutină și să înțelegeți mult mai clar încotro vă îndreptați. O perioadă de ajustare, o perioadă de clarificare a planurilor. Munca, pe partea asta a carierei profesionale pot apărea schimbări de ritm, noi șanse, noi oportunități care să vă scoată din zona voastră de confort, așa că este important totuși să nu vă grăbiți, să analizați bine ofertele care vin înainte de a lua decizii. Iar, desigur, pe parte profesională trebuie să vă spun că pe finalul lunii poate veni o clarificare legată de direcția voastră profesională, încotro o luați pe partea asta a muncii. Dacă vorbim de bănuți, lucrurile pot fi destul de fluctuante, pot apărea șanse bune de a face bănuți, dar și cheltuieli neașteptate. O perioadă în care voi aveți nevoie de mai multă organizare, de mai multă prudență, mai ales când trebuie să luați decizii rapide. Pe partea relației, cei care sunteți într-un cuplu, apar discuții despre viitor, despre libertate, o perioadă în care cumva aș spune că voi aveți nevoie de mai mult spațiu sau poate de mai multă limpezime, mai multă claritate în legătură cu direcția către care merge relația voastră. Așa că luna iunie pentru voi este o lună importantă de ce se pot lua decizii hotărătoare, decizii importante. Cei singurei, pentru voi, dragilor, apar interacțiuni noi, posibil, ori prin mediul social, da? Prin site-urile astea de socializare sau prin contexte total neașteptate. Există un interes, dar trebuie să vă spun că lucrurile se vor dezvolta mai mult pe partea de explorare decât de stabilitate imediată. Deci mai întâi explorați, analizați și abia pe urmă vedeți dacă vă stabilizați pe o anumită relație. Acum că am terminat partea astrologică, haideți să trecem și la cărțile noastre și să vedem. Prima săptămână din iunie vine cu un anunț important
care, mare atenție, poate să fie pe orice domeniu al vieții, fie el profesional, financiar sau sentimental. Cea de-a doua săptămână avem un sfat din partea unui prieten de care probabil va trebui să țineți cont. Este ceva important. Cea de-a treia săptămână vine cu o celebrare, cu distracție, cu bucurie, cu plăcere. Aveți un eveniment important undeva în a treia săptămână, iar a patra săptămână avem descoperirea sau redescoperirea unei pasiuni foarte importante, foarte mari. Bun, mergem mai departe și haideți să vedem care este energia voastră. Energia voastră generală, dragilor mei, din Săgetător în luna iunie. Care este energia voastră în luna iunie? Binecuvântare. Dragii mei, voi se pare că sunteți într-o perioadă în care în viața voastră apare susținere, apare protecția. Se pare că sunteți ghidați și lucrurile nu vor fi deloc întâmplătoare. Ceea ce voi veți crede probabil că sunt pure coincidențe, de fapt nu sunt. Este o perioadă în care voi primiți un ajutor, chiar dacă nu-l vedeți mereu în mod direct, dar apar niște semnale, apar niște confirmări că sunteți pe drumul potrivit, așa că luna iunie pentru mulți dintre voi vine cu o etapă de vindecare, de refacere a energiei, probabil după o perioadă destul de tumultoasă. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în luna iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să știți că iunie vine ca se încheie prima jumătate a anului și vine cu această energie în care lucrurile nu mai pot rămâne la fel. Se clarifică tot felul de direcții, se schimbă perspective și există, chiar dacă câteodată posibil să ne simțim confuzi, totuși mergem așa, cu fiecare pas ajungem mai aproape de un adevăr, de adevărul fiecăruia și de decizii pe care, așa cum am mai spus, nu le mai putem amâna. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul. Bun. Pe parte profesională. Dragilor, pe parte profesională, din câte văd eu aici, aveți un instinct pe care bine ar fi să-l și ascultați, mai ales înainte de a face anumite alegeri, de a decide vis-a-vis de anumite proiecte care voi simțiți că vi se potrivesc. Ar trebui să faceți diferența între acele oferte care vă atrag și acele proiecte care chiar sunt pentru voi. Trebuie să observați mult mai bine, să fiți mult mai atenți la ce fac ceilalți înainte de a vă implica în mod direct voi. Să urmăriți, nu știu, concurența, să vă urmăriți echipa, locul în care voi vă desfășurați activitatea pentru a înțelege mult mai bine care sunt situațiile și să învățați mult mai multe, să vă documentați înainte de a începe ceva nou. Că e vorba poate de niște cursuri online noi sau, nu știu, de specializări. Există să ieșiți din acest 4 de cupe, un 4 de cupe care îmi vorbește de o perioadă de reevaluare a situației profesionale în care voi vă aflați, de o analizare mult mai bună a unui job, a unui proiect, a unei colaborări, care se pare că nu prea vă mai aduce foarte multă satisfacție. Este o perioadă bună în care voi să vă gândiți mult mai bine la ceea ce vă doriți cu adevărat să realizați și cum să schimbați direcția. Faptul că avem 8-ul de monede alături de Marea Preoteasă, asta îmi spune că atenția la detalii va face diferența și că vine o perioadă în care voi vă veți pune energia în a învăța, în a vă perfecționa și într-adevăr este bine aspectată o specializare într-un anumit
domeniu, o perfecționare pe o anumită abilitate profesională, sau voi să vă concentrați foarte mult, să lucrați foarte concentrat la un anumit proiect. Dar sunt lucruri pe care ar trebui să le faceți din umbră, să vă ascultați instinctul, da, și să acționați în felul acesta foarte înțelept. Pe partea bănuților, trebuie să aveți un pic de grijă. De ce? E posibil, mai ales aici avem diavolul, 5 de spade și un rege de spade. Nu știu dacă zodiile de aer vă spun ceva. Gemeni, Balanță sau Vărsător, posibil ca unii dintre voi chiar să aveți un ascendent în aceste zodii, dar ce pot eu să vă spun vis-a-vis de această carte de care multă lume fuge? În general, să știți că cartea Diavolului pe partea banilor nu este neapărat o energie rea, să spunem. Problema este alta, că cel puțin în situația de față, e posibil ca voi ori să cheltuiți niște bani pe lucruri care vă aduc decât o plăcere imediată, că faceți niște cumpărături impulsive sau că vă permiteți, să zicem, un lux destul de inutil. Pe de altă parte, alții vă puteți atașa prea mult de o situație financiară sau de ideea de a câștiga rapid niște bănuți și în felul acesta intrați în situații financiare destul de riscante. De ce? Pentru că există această dorință de profit foarte rapid, profit imediat, lucru care poate duce la acest 5 de spade, un 5 de spade care îmi vorbește de posibile pierderi sau posibil situații tensionate pe zona financiară prin dispute cu parteneri, poate de afaceri, cu pierderi temporare de bani, cu dificultăți cauzate din cauza unei concurențe sau din cauza unor decizii pripite. Pripite poate din orgoliu, din, cum am mai spus, cheltuieli neprevăzute sau din conflicte. Acest rege de spade vine și oarecum încearcă să te îndeamnă de fapt să gestionați foarte responsabil și să vă planificați foarte strategic investițiile. Fiți prudenți, fiți strategi și planificați-vă bugetul mai pe termen lung. Încercați să luați decizii financiare cât mai înțelepte. De ce? Pentru că e posibil să fiți atrași în această lună iunie în, cum am mai spus, situații conflictuale în care nu veți avea nimic de câștigat. Mai ales dacă vorbim, trebuie să rezistați, ca să zicem așa, tentației de a câștiga bani foarte ușor sau într-un interval foarte scurt de timp. Este o provocare pentru voi și tocmai de aceea am văzut și pe plan astrologic, lucrurile sunt destul de fluctuante la voi. De ce? Pentru că, cum vedem foarte bine, pot apărea oportunități, dar în același timp pot apărea și cheltuieli neașteptate. Așa că aveți nevoie și din punct de vedere astrologic, și cărțile mi-o spun, aveți nevoie de mai multă organizare, de mai multă prudență, mai ales când e vorba să luați decizii rapide. Pe partea cuplului, ia să vedem. Pe partea cuplului e posibil să apară niște probleme legate de un eveniment și de implicarea voastră financiară vis-a-vis de acest eveniment. Se pare că nu sunteți foarte hotărâți dacă renunțați la o anumită cantitate de bani pentru ori a participa la acest eveniment, ori chiar a-l organiza. Totuși avem un as de cupe, tind să cred că este vorba poate de oficializarea unei căsătorii, da, sunteți de multă vreme împreună, nu sunteți în mod oficial și uite, domne, haideți să ne luăm. Dar la voi aici, într-adevăr, țineți, se pare, cel puțin în această lună, țineți foarte mult la stabilitatea voastră financiară și lucruri care e posibil să vă facă un pic rigizi atunci când vine vorba despre bănuți. Dar, per general, să știți că relația este stabilă, chiar dacă uneori apare această rigiditate și se pune accent foarte mult, voi cel puțin veți pune accent foarte mult pe siguranță, pe confort, pe bănuți și, în general, pe planurile făcute în comun, ceva foarte concret. Acest 4 de bâte îmi spune că
Este, de asemenea, confirmă stabilitatea relației voastre, armonia dintre voi. Se pare că puteți petrece, că e o aniversare, că sunt momente frumoase împreună, că e un eveniment, așa cum am mai spus, legat de o căsătorie sau pur și simplu finalizați un proiect în comun la care voi v-ați gândit amândoi. Apare un sentiment de siguranță, de încredere între voi și asul de cupe îmi confirmă faptul că relația poate să trăiască o reîntinerire, să-i spunem așa, sau o perioadă pur și simplu destul de romantică, cu discuții destul de sincere și cu sprijin reciproc. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei. Dragii mei, cei care sunteți singurei la începutul de lună cel puțin, vă prinde un pic într-o stare de confuzie. De ce? Pentru că e posibil să apară foarte multe atracții, foarte multe posibilități în ceea ce privește viața voastră sentimentală, dar să fie destul de greu să alegeți corect. Puteți avea întâlniri care par destul de promițătoare, dar nu știu exact unde sunt reale. E un moment mai bun, aș spune, cel puțin la începutul de iunie, să analizați exact ce vreți voi cu adevărat, ce așteptări aveți voi și să nu vă lăsați duși de emoții, să zicem, trecătoare. Asul de monede îmi spune că o ofertă pe planul sentimental ajunge la voi, vi se deschide așa ca o poartă frumoasă și chiar puteți atrage o persoană stabilă, o persoană responsabilă, cu intenții clare, chiar puteți avea întâlniri, dacă nu, cu persoane foarte serioase care vor relații durabile și lucrul ăsta mi se confirmă cu Marele Preot care îmi vorbește este zodia Taur, în caz că poate rezonează cu voi, dar Marele Preot îmi confirmă faptul că voi căutați relații stabile, voi căutați relații care sunt bazate pe valori comune. Acum, e posibil ca această energie să ajungă în viața voastră în această lună cineva care are cam aceleași principii și credințe vis-a-vis de cum trebuie să fie o relație și cumva vă regăsiți. Vă regăsiți, ca să spunem așa, în cealaltă energie, când vedeți că practic mergeți pe aceeași lungime de undă, aveți aceleași principii vis-a-vis de viață, vis-a-vis de cum ar trebui să fie o relație. Așa că se preconizează un nou început. Haideți să vedem acum și care este mesajul spiritual pentru voi, dragilor din Săgetător, în luna iunie. Care este mesajul, te rog, pentru dragii mei din Săgetător? Să vedem. Dragilor, se pare că voi sunteți foarte aproape, cred că mai aproape decât v-ați putea imagina, de o descoperire foarte puternică. Se pare că unii dintre voi chiar v-ați rugat ca lucrurile ceva să se vindece, ca noi șanse să apară în viața voastră, ca, nu știu, relațiile voastre să se îmbunătățească. Iar toate aceste rugăciuni vor primi un răspuns în această lună. Poate unii chiar la propriu ați făcut lucrul ăsta, cei care aveți poate credința în divinitate, în Dumnezeu și nu numai, și în univers, indiferent de ce credință aveți, undeva la un moment dat pătrunși de ceva foarte profund, ați cerut aceste lucruri. Și luna iunie se pare că vine cu răspunsuri. Interesant, nu? Bun, dragilor, și vedem acest lucru și din prima săptămână când avem acest anunț important. Cam acestea au fost mesajele generale pentru voi pentru luna iunie. O să continui, desigur, luând săptămână cu săptămână, făcând lecturile pentru fiecare săptămână în parte, vedem atunci cum se dezvoltă, dar până atunci și până la următoarea noastră reîntâlnire, eu vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine și, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, iubirea, liniștea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.